E prea aproape Marisa. Ia mai încerc aici. Nu, că e X acum. Vino și încearcă aici. Să nu stai Marisa din prima aproape. Uite acum. Era să-i prindă piciorul imediat. Bravo, adus. Până în până mea, să vedem din mulțumim. Pe aici. Și așa să stăm până la capăt, noi vorbim și oprește sunărul. Se fac frumței aici. Alo? Haide, ustalcă. Leta, șu. Dați lui. De mami cum îmi merge și soare. Să mai auzi la mașina deschis și te puși. Și Dominica din aură stână. Mai stai și printre mașini când am coborât din scară. Mi l-a arătat. Nu acolo. Aici. E acolo. Se schimbă linia. Uite, Camelia zice că îi pare rău că trebuie să arunce un șampou, că îi nu-i priește. Roba! A luat unul de la Biopoint. S-a deschis ușile imediat. Acum o să vină același metrou pe peronul nostru. Adică o să se schimbe linia. Adică el o să meargă mai în față. După face așa, schimbă farurile și vine în partea asta. Și o să vină același metrou cu noi. O să vină același metrou, să știți. Asta trebuie să vă zic. Da. Pa, metrou. Dar oricum o să vină același metrou aici. De cafea? Să vezi că acum o să vină, da? O să vină. O să vină, da? Ok? Mă dau! Unde? Ai, nu mă mai minți imediat. Nu e metrou. Păi ăsta, aici lucrează un metrou, aici. Ăsta poate să deschidă aici. Pentru că el are cheia să deschidă. Acolo! Dar și aici poți să deschidă. Poți să deschidă toate porții. Cum are voie. Dacă toți. Pe când metrourile sunt în depozit și e 1 noaptea și ceva. Uite că vine. Uite că vine. Vine. Vine în partea aia. Vine din partea aia. Nu care. Haide. Hai. Să urcați pe unde contenul s-a pățit să Pe mami, la cap de linie stă foarte mult. Să stăm acolo în față. Acolo. Ei! 3 ore. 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 3
Mișto. Stai că nu s-au dus. Mișto. E că ăsta e mai curat, geamul cât de cât. Da. Cum le-or spăla? Stații, cum sunt, nu? Zice o nouă stație cu Coloseu, nu știu cum. Da, acum e printit astea. Păi da, pentru că arată Afară mă refer. câteodată metrourile au și publicități. E scară și cu dar înaltă. Dar nu e bine. Ai, nu mai fă din ăsta metroule. Da. Care era înalte, nu? Și ne mai spălat, erau... Cred că spală doar... Nu, asta mă referam și avea de-aia înaltă, știi? Coadă lungă și spală. Poate că era normal. Ești tu sus aici? Dominic? Și că fugi. Ia urcă-te, stai. Fugi. Dacă stai aici, ce Eu stau cu tine. Eu stau cu tine, Bibi. Nu se întâmplă nimic, că e geam. Stau cu tine aici. Uite, nu se întâmplă nimic, uite ce frumos e. Ești înăuntru, nu se întâmplă nimic. Uite, deja a ajuns la prima stație. Dacă stau să mă uit așa în față. Da. Mă, e clar că tu zici că ți-ai făcut analize, dar tu cred că ești mult nemică. Dacă ai stătea pe seara, așa, Dar nu, că nu vrem să mergem la față. și când te uiți fix sau când te trezești brusc, nu se întâmplă nimic și mă gândesc. Și că e tot cu fecea nimic și așa. Nu se întâmplă nimic. Nu e telefon de aici, să nu las aici, că... Pentru tine aici, dar... Vrei jos? Te dau jos? Știu că așa și coși. De înălțime, cred că nu zice. Prossima fermata, Pinocchio. Sper că n-am fost. Și că fugi. Așa. Pinocchio. On the left side. Asta ne mai lipsește. Nu știu. Ce ar fi să se întâmple, mai știi când au mai venit nepăților mai ales acum de ea sau când cu metrou și la ei s-a nimerit la Teanu, s-a blocat metrou. De 4 zile ne-au ținut înăuntru. Nu, la grote celoni. Ce frumos a fost metrou asta. Fugim. Eu ce întuneric. Uite ce fug. Uite ce fug. Dominic? Și-ți faci buba ca mine. Pinocchio. Mama, de ce nu ne faci poză să ne uităm? Prossima fermata, on the left side. Dominic, vă uitați că se uită. Stazione Pinocchio. Pinocchio Station. Allora. Nu fă nimic. Uite, vrei să te uiți pe aici? Merge pe aici? Uite că se deschid. Avem de mers așa. Avem până la San Giovanni. Da. De stații sunt toate? Până în ce? Și până Sunt 20 și ceva de stații. 20. Hai să fugim. Prossima fermata. Hai să fugim. Uscita lato sinistro. E pe mult atât când stau aici. Dolometta. Uite așa. Adică am mai stat odată. Am mai stat odată aici. Fug. Și eu fug. Sonic. Eu sunt Sonic, care e roz. Eu sunt ăla. Metrou, menie! A fugit, da. O pediatră pe TikTok mi-a văzut, vorbea, Așa? îi lăsase comentarii Uscita lato sinistro. copilul ei, nu mai Dolometta. scapă de tuse. Prossima Și a fermata, on the left ajutat side. de siropul și să nu-i trece. Stazione La următoarea este casa mea. Și că atâtea sunt care... La următoarea e casa mea. Că siropurile nu fac nimic, doar Uite, siropurile pupum, îi opresc pupum. tusea, dar ei tot rămân cu... Aici zici că suntem la mare. Și tocmai să nu le dă siropurile, Ne. siropurile nu spune, nu se ajută la să elimine Uite, am
place să merg. Și așa noi dacă de conținut, locul face efectul Dar n-avem voie. N-avem voie. Dacă eu chiar vreau să fac controlorul metrou. Chiar vreau să fac controlor. Prossima fermata, Borghesiana. Adică vreau să... Uite, Borghesiana, chiar acum mergem acasă la mine. Borghesiana. Următoare e casa mea. Da, McDonald's. Care e foame, nu? E chiar foame. Adică o să mergem la Mac? Da. Am mâncat și... Adică ce am făcut un fars? Am mâncat odată? Adică ce să mănânc? Vrei să iei... Uite, aici trebuia să cobor, dar nu coborăm aici, cobor la San Giovanni, la Cap de Linie. Mamă, ce viteză! 20 de nuggets-uri. E a doua oară când iau. Adică dacă mai iau încă... Dacă mai... Serviciu și nu-mi place. Uite că am ajuns la Borghesiana, stația mea. Mai vrei? Dar vreau și... Am văzut pe un aparat ăsta de aerosol. Așa să nu stau să mănânc 20 de ore. 20 de ore. 20 de... Da, ce? Ule, un suc pe șine, mamă. Uite și Milka pe șine. Milka, uite aici, Milka. Da. Mi-a fost foarte frică. Deci dacă eu văd un suc care se storcește toată ziua cu metrourile. Uite, uite cum deja a călcat alt suc, uite la aici. Sucul chiar aici. Vezi că nu conduce, aici nu conduc metrou. Merge singur. Îl conduc de la computer. Asta am descoperit secretul metroului. Ia, hai să alergăm. Nu, ce? De ce nu mai merge viteza? A, uite. Uite, uite, uite. Viteză, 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 viteză. Eu să sari fetițe, eu să sari fată și tu sari băiat. Nu, de ce nu mai merge viteza? Haide, viteză, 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 viteză. Uite, papagai. Nu sunt papagali. Bă, da. Dacă erau verzi, erau papagali. Păi da, sunt verzi. Cred Dar că, ăsta nu se vede bine. cred că am greșit eu. Ha? Uite, aici suntem la parcul ăla când ne jucam noi. Da. Fontana caldida. Dolore. Uscita lato sinistro. Fontana caldida. Dolore. Già sono alla Mazzara. Stazione Fontana caldida. Dolore. Fontana caldida. Dolore. Station. Dar chiar îmi place. Chiar am uitat. Am văzut că... Ce să uiți? Când tu te uită la gata, eu am văzut o Stai mă să-l pun drept. Așa de drept. De pot să stau și eu. Bine. Fugim, fugim. Dar aici poți să pui foarte bine. Să pui foarte bine. Adică pot să-l țin foarte bine telefonul așa. Acum o să fie pe partea dreaptă. Pe partea dreaptă nici măcar nu se vede metroul celălalt. Și chiar... Pepa! Am văzut prosop cu Pepa, l-a uscat pe casa aia. Da, am văzut și eu. Și cred că era și unul cu stil, nu știu. Dar era albastru. Uite ce viteză! Viteză! Uite celălalt. Medea! Metrou! Medea! Ia uite, uite! Metrou! Uite, acum e pe partea dreaptă, nu o să se ne vadă nici măcar metrou. Tu știai că acum, dacă toate stațiile de la Grote Celoni aici, încolo, deci, dacă de la Grote Celoni încolo stațiile toate erau închise,
capul de linie poate să fie și la Grotta Celori și să nu mai fie la San Giovanni. Eram acolo. Unde adică acolo? Acolo eram. Acum nu suntem aici. Vezi? Da, pentru că s-au schimbat liniile și s-a dus pe partea dreaptă. Uite. Pentru că aici acolo. Suc. Da. Aici trebuie să... Tu știi de ce acum suntem în partea asta? Pentru că peronul trebuie să se facă în partea aia. Ca să fie pe stângă. Acum o să fie pe stângă. Ce? Prossima fermata, Torregaglia, uscita lato sinistro. Next stop, Torregaglia, Torregaglia Mamă, ce sunet e ăsta? Uite, acum suntem pe stângă. Uite aici cum se schimbă linia. Păi așa se mai întâmplă odată la metro. Acum suntem pe partea stângă. Ne-am schimbat. Care să se ducă încolo sau... Pentru că șinele se schimbă automat. Șinele se schimbă automat de aia. Și ele la 5 dimineața își dau drumul de la depozit. Nu, dar am văzut notat pe caiete. Și astăzi metrou se închide la 1 noapte jumate. Nu mă bucur timp aseară să intru. M-a ajuns la piscină, m-am făcut să mâncăm, până am făcut să mâncăm și cu nou. Mariu s-a uitat mașină în mașină. I-a uitat mașina? Ce frumos este la Torregaglia. Sper să nu-mi sting telefonul, că dacă nu, Să facă mă bulion. cac pe mine. Ce? Metroul ăsta am... Tu știai că metroul ăsta e electric? Adevărul că și de la tine scobor de sus, spuneți mai bine... Pe unde ți geamă? Iată-mă că... Prossima fermata, Torregaglia, uscita lato sinistro. Next stop, Ei, bă, gândile. Acum o să vină casa ta. Acum o să vină casa ta. Torregaglia e casa ta. Deci eu sunt mai în spate decât casa ta. Adică eu sunt mai aproape de munte. Da, eu sunt mai aproape de munte, tu ești mai departe de munte. Da. Mai mare sau mai amunt, să știi. Matei chiar că este lângă munte. E în geam, Mai am eu două. Nu te opri, nu te opri, nu te opri, nu te opri. Nu te opri, nu te opri, nu te opri, te rog, nu, nu. Nu mai alergăm, nu mai merge viteza. S-a consumat viteza. Torregaglia, uscita lato sinistro. Torregaglia, doors will open on the left side. Ce treabă? Ce să mă acasă la voi? El nu e aici. Unde am urcat noi. Stazione Torregaglia. Torregaglia Station. Sunt probleme cu șinele de aia. De-aia merge așa încet, că sunt probleme cu șinele. Să-ți aduci aminte asta. Acum ai descoperit de ce merge încet. Merge încet pentru că sunt probleme cu șinele și mie nu-mi place. E sigur. Nu-mi place. Nu-mi place să merg încet. Dar metrou merge cum vrea el. Scoate tot, scoate, că altfel se duc la urechi. Scoate tot. Așa suflă, bravo. Și acum dă din geam, în buzunar și mai trece. Atunci după aia o arunci. Acum o să meargă un pic mai bine, cred. Acum o să meargă mai bine. Prossima fermata, Torrenava, Uite, uscita lato sinistro. Next stop, Torrenava, doors will open on the left side. uite celălalt metrou. Ideea! Metrou! Uite, Gata, s-a dus. gata, s-a dus.
Eu credeam că merge mai bine și uite ce merge. Da, aici, ce cetinește. Pentru că sunt probleme cu șinele, cred că au venit și... Cred că a venit și la Torre Angela. Probleme cu șinele, au venit și la Torre Angela. De acum. A băgat un picuț mai mult, a accelerat un picuț mai mult. O să-ți ocupi tu spațiul la telefon. Nu. Deci mi-am picat un metrou cel mai slab de pe lume. Uite ce merge. Eu deja văd Torre Nouă stație. Tu nu vezi? Eu văd. Băi, uite pe acolo, pe curba aia trebuie să fie. Mamă, dar ce nu se vede bine. Ceva bun în geanta. Aici trebuia să încetinească metroul. De ce n-am mai mers cu viteză? Aici trebuia să încetinească. Era di logata, c'è in gianta. Loro gliela faccio, c'è questa Peluș. No, ci prego, Ai un bebe îmbrăcat. Eu unde sunt hainele? N-are haine. El sarà qua a casa? Sì, lascia. Comunque posso dire che il cartello di me lui ha segnato le Am câștigat eu de la gradaviță. Grădiniță. Unde mai găsit păpușele astea? Unde mai găsit păpușele? Cioè, insegnami, ti prego. Da, era Crăciunul. Când eram mici aveam tot genul ăsta, dar fără păr. Se numeau crăcănei. Da? Erau așa crăcănei. Și noi le făceam văinuțe, Basta che fa. Uite, acum o să fie Torre Nouă. O vezi stația? Medea, o vezi stația? Da, o vedem. O vede, da. Bravo, da, o vede. Dar cum mai bagă viteză? Păi mama la Torre Maura bagă viteză. Adică la Giardinetti când o să pleci. Aici coborâți când... Știu, până strada mai. Uno strada, adevărul că ești pe strada. Da. Acum suntem pe strada Șinei. Uite pe strada noastră, văd așa. Acum suntem pe strada Șinei. Suntem pe strada Șinei. Aveai dreptate că mergem și pe aici. Aveam eu dreptate. Și la Giardinetti o să merg încet. Torre Nuova. Uscite lato sinistro. Torre Nuova. Doors will open on the left side. Merg, codobe. Sto anche con il mio su. Stazione Torre Nuova. Torre Nuova Station. Tabela asta este Mercur. Merg, da. S-a oprit și motorul. Dar nu mai are motor. Nu are motor. Abia acum l-au pornit. Nu l-au pornit. Dar trebuie să-l oprească, că e stație, nu? Pe acum trebuie să oprească metrou că e stație. A zis eu nepotul meu din Franța. Dar eu nu știu. Uite Marisa cum se schimbă și în acolo. Cam interesant. În Spania. Din Spania, zis Franța? Prossima fermata. Giardinetti. Ești atunci din Franța, face 8 ani. Giardinetti. Doors will open on the left side. De fața noastră. Că de acolo vine. Te lo stai abbandonat la el. Mamă, metroul ăsta cum merge de încet. Eu știam că și la stația asta o să meargă încet. Știam. Cum? Eu cred că eram deja la cap de linie San Giovanni. San Giovanni. Dacă metroul mergea mai repede, deja eram la Verzi. Cred că... Uite că bag viteză. Bagă! Bagă-mă metroul! Pietre pe acolo. Mamă, câte pietre. Ia uite cât e de mare stația asta. E ca Pantano. Vai, iarbă. E ca Monte Compatri Pantano stația asta de mare, nu? Ai și un Hai fatto una settimana, Aici e și un lac sub punctele ăsta de metrou. cerchiamo
Mamă, ce frumos este. Uite aici se intre sub pământ. Nu, și cam mult. O pun mereu înainte să o bag în bani. Mai bine să treci, o pun în el. Doors will open on the right side. Stazione Giardinetti. Giardinetti Station. Vai de mine, vai de mine, vai de mine. Vai de mine, ce frumos e. Și urât. Ha? Da? Nu uite. Doar geamurile alea. Ia? Da. Nu știu ce singură. Dacă poți să-ți Mai faci, dacă are bani, scrii singur. Dacă are bani, ce mie. S-a făcut plin. S-a făcut plin, da. La Oliță. La baie, dacă ești bine cu apriță, dacă ești bine, nu ajunge la ajungi de sânge. Uite, bag viteză. Doors will open Și on the right side. ușă în cameră. Bagă viteză. Aia, acum, uite metrou. Ce era în metrou, uite, am văzut. Căpăcezul ăla de Și ala. copii peste E, capătul nostru. de acolo. De acolo, vena. Are Uite, scopul. viteză, bagă. Bagă. Hai să alergăm ca Sonic. Haide, alergă. Oh, alergă. Alerg, trebuie să alergi tu. Mamă. Ai spus tu. A băgat energie. Energie, a băgat-o. Asta îl ia, îl dă în două sățeze, dacă mai are, îl aruncă și el. Uite, așa nu am gândit să zic. E doar un... Uite stația. Vede că nu reușește și așa mai are, tu cheamă pe mine, că nu poate. Terminale. Uscite lato destro. Terminale. Doors will open on the right side. Mai mult de tot nu. Stazione Terminale. Terminale Station. Mai mulți? Uite că sunt aici. Uite. Uite că sunt aici. Erau mulți oameni. La ultima poartă erau mulți. Păi s-a întors telefonul ca mea. Uite câtă e aglomerație este pe aici. Da, vabe. Vabe fac video, nu mă interesează de oamenii ceilalți. Că făceau gintă. La metro erau spre și ziceau la metro am zicea că mi-e frică. Și ține pe peron până acum. Aia, mare, părea. Dacă ar fi doar ăsta, da. Uite ce viteză, alergă ca... Metrou alergă ca Sonic. Mamă, eu am putere. Am puterea asta de zis tot. Să vorbesc cu oia non-vivent. Uite stația Torres Pacata. Aici coboram când mergeam la biserică. Aici coboram eu când mergeam la biserică. Aici coboram eu când mergeam la biserică. Aici coboram când mergeam la biserică. Mama mia! Facem petrecere! Facem petrecere pentru un vagon. Punem un vagon, fac... Voi știi, mami, tu știi că în București era un metro party, se făcea party în metrou. Da, cu luminițe din ăla de... La București, la metrou, se făcea un party în metrou. Era și muzică. Uite, luminițe, deja a început party. Deja începe... Uite, aici putem să vedem metroul. Aici putem să-l vedem. Ia uite! Ia uite ce nebunie! Suntem pe strada albastră.
Tu știai că eu când m-am născut aveam casă la stația asta? Eu... Ce? Nu pot să cred. Nu știu, nu pot să cred. Tu știi că aici când m-am născut era casa mea. Dar acolo. Dar ce stația asta? Ce stația asta? Nu știu, este Alessandrino. Alessandrino, aveam casa de Alessandrino, după la Malatesta. Eu chiar nu reușesc să cad. Am căzut la Monte Pantano, nu știu cum se numea stația la Pantano. Când era să cobor la Pantano cu tine și cu toți, era să cadă pe scaunări. Dar Marisa Marisa, ce faci mai acolo? Stai calmă, metrou, oprește-te! Eu cred că stația e aici. Nu e aici. A, da, uite aici. Mamă, nu mai pot să stau. Nu pot să stau. Nu stau ție. Telefonul meu, nu vreau să-l spargi, că e nou. Vă la parcul de cele 2, 3, 4. Nu, făceam puzzle Marisa. Chiar să-i fac tot. Deja ți-am făcut. Acum la Mirti. Te-am pregătit. Uite, am ajuns la Mirti. A pagina 309 numero allora, per lunedì non c'è poi non ci ha dato nessuno schema e a pagina 209 non c'è În sfârșit și la Mirti am ajuns. Eu trebuie să fac o poză la aglomerația asta. Îi fac la Umedea. Da. Că nu pot să mă mișc. Am și la Gardeni. Care nume ți se pare cel mai caragios? Ai făcut? Gata. Video nu e încă gata, dar pozele da.
Marisa, e un cioc de pasăre pe aici. Uite ciocul ăla de pasăre. Ăla e un cioc de vulturi, uite-l acolo. Ăla care se mișcă. Ăla care se mișcă. Unde? Acolo care se mișcă aia. E o filmare, în loc să văd eu metrou, văd copiii. Eu văd din metrou. Chiar dacă eu sunt întors, eu pot să-i văd de pe telefon, am o magie. Dea-ne pe stânga. Știu unde sunt. Da? Vreau să spun dacă păi oricum știu stațiile de metrou astea. Nu-mi plăcea să iau o așteptă. Uite. Aici se face școală de muzică în stație. În stația asta se face școală de muzică. Perché lei dice se sbagliate non potete cancellare quella pena. E quello che ero fatto. Stația de la Dore Angela, tu o știi bine? Poi Și are ascensore. dovete essere ordinati. Da. Lo spazio così per scrivere le domande. E come facciamo a De exemplu, să scrie și ascensore. Dar, de exemplu, ambele nu funcționează, astea la fel nu funcționează. Marisa, următoarea stație e Malatesta. Am avut și o casă la Malatesta, dar era foarte frumos la Malatesta. Aveam o casă plină de jocuri, plină. Dacă era, puteam să-i dau un de casa aia. Adică puteam să vă dau cu casa aia. Uite, noi suntem pe strada albastră, nu pe aia portocalie. Sì, è una vita per pensare a ragazzi. Aici am avut o casă aia plină de jucării. Malatesta. Fare i disegni con le Vedi, hai văzut fetița aia în stație? Erau fetițe în stație. Acum o să urce de la aici. De aici. Vabbè. C'è un po' di posto anche per noi? Chi guida dei tre? Questo fa le riprese. Sta riprendendo tutto il percorso. Va bene, curva, devi curvare, ora dobbiamo fermarci, rallenta, frena, Ma chi è Matti?
Apri le porte? No, però Apri le porte. Ok. c'è alto, c'è capellissimo. Si sono aperti. Però è brava scuola, però ha detto che non viene bene nessuno. È la classica scusa. Ok, richiudi le porte, dai. Parti. Tanto c'è una curva, C'è una curva importante. Curviamo. Troppo! Ah, troppo, scusa. Sta per cadere. Questi bimbi non parlano. Siamo arrivati a Giovanni, stazione di San Stelle. No, non ce n'è ancora un'altra. Ancora un'altra. Sei pronta? Chiudi le porte, vai. Io penso sono entrati tutti, secondo me puoi chiudere. Sono arrivata ragazzi. Lo so, ma forse non è il capolinea. Sì, sì, è capolinea. Corrispondenza come ci appuntiamo linea alta, linea 3, si chiede di scendere la nuova... Mamma, voglio vedere come cambia binario. Voglio rimanere nella metro per vedere. Sì, per favore. Mamma, per favore. No, voglio rimanere. Schimbo. Da ne dă afară, vine și ne dă pe toți afară și după aia. Ba da. Un domn a rămas în metrou și a plecat să schimbe linia. Știu, dar ne dă afară toți. Hai. Tot. Și așa, acum ce trebuie să facem? Tot aici o să fie? Sau pe altă linie? Pe mama, eu vroiam să rămân, să văd cum schimbă. Dar unde trebuie să luăm pentru spre Pantano? Tot aici? Da, dar vreau să termin video să ies afară din stație. Da, aici o să. Ai pus pauză ca să-mi filmeze aici? Nu. Pune pauză să-mi filmeze aici. Următorul spre Bec. Spre Bec, poate. Uite, acum e pe cealaltă parte. Deci să luăm pe aici. Nu, cred că sunt niște metrouri lipite.